O dragoste de Dumnezeu. Te-am găsit îngenunchiat, de durere apăsat. Lângă drum erai căzut și nimeni nu s-a oprit în drum să te întrebe ce-i cu tine. Dar eu, Dumnezeu, ce sunt tatăl tău, m-am oprit acolo, lângă tine, în via dura. Ți-am legat a tale răni, te-am spălat de al tău păcat și ți-am spus cu glas duios: acum urmează-mă pe mine voios. Mi-ai înțeles mesajul și m-ai urmat îndeaproape, dar nu după multă vreme, iar te-ai depărtat de mine. Te-ai încrezut în tine atunci când îți mergea bine și ai refuzat chemarea mea când îți spuneam: urmează-mă pe mine. Din nou la roșcove și porci, tu ai ales să stai și acum, dar ține minte, fiul meu, căci tata te așteaptă cu atâta dor, cu atâta drag, să te cuprinde în brațe. Te așteaptă Dumnezeu, creștine, să-ți dea un viitor plăcut, să-ți dea un nume nou și o haină albă de mireasă și numele în cartea de aducere aminte și ție vrea să-ți scrie să ai o moștenire ce nu va trece, nu dispare. Nimic pe această lume n-o întrece și fericit e cel ce oare. Nu te prinde teama gândind la veșnicie, sau crezi că Domnul-i bun și milă va avea de tine? Gustați în adevăr din Dumnezeu, nu vă bazați pe teorii și basme, căci doar acei ce au gustat în adevăr vor rămânea pe turn în siguranță. Mă întreb de multe ori: oare când va veni Fiul omului, va mai găsi El credință pe pământ? Căci văd că lumea zace în cel rău și urăciunea pustiirii a ajuns în vârf de culme. Dar eu, Domnul, nu forțez pe nimeni să-și petreacă veșnicia în rai cu mine. Doar vă îndemn la pocăință, căci iubesc al vostru suflet. Am răbdat moarte de cruce să vă scap de la pierzare. Voi lupta până la capăt să-mi găsesc oaia pierdută, căci scrisă în planul meu de mântuire și trebuie adusă în urmă. Întoarce-te acasă, fiu pierdut, căci nunta glorioasă va începe în curând.
pe neașteptate și vreau să fii a mea mireasă, însă eu al vostru mire pe vecie. V-am spus și vă mai spun, iubesc al meu popor, dar nu pot accepta la nuntă nici o pată pe haina de mireasă. O vreau albă, nepătată, cu podoabe înveșmântată, fapte de neprihănire, căci așa mi se cuvine. Hristos în noi, nădejdea slavei, cu infinite bucurii prin Duhul Sfânt. Tânjim de dor după al nostru mire, să vii, o Iisus, mai curând. Dar cât din noi poate să spună, Maranata, vino, Doamne, căci mulți și-au legat inima de acest pământ și pe mine nu mă așteaptă. Nu-i bucurie pe pământ, e doar durere, chin și jale. Și totuși, omenirea vrea ca totdeauna să rămână pe pământul acesta. Opreți-vă, popor, și puneți-vă aceste întrebări. Se merită să tai din cruce? Se merită să schimbi direcția croită? Se merită să-ți pierzi cununa pentru a satisface firea și să-ți pierzi dreptul de întâi născut? Nu pierde invitația la nuntă, păstrează-ți haina albă de mireasă. Glorioasă sărbătoare, cu veșminte sclipitoare, bucuria revederii dintre mire și mireasă. Cum de nu te prind fiorii? Cum poți sta indiferent de un așa eveniment? Nunta în curând va începe, însă ești asigurat că vei fi și tu răpit cu al nostru mire drag? Amin, amin.